Da, două. Dar cu mare regret. Că degeaba am învățat școlile astea, că mai mult am pe jumătate, dacă am experiență în ceea ce se predă în anumite școli, cum ar veni, de ce să zic, am intrat și eu pe Google și am văzut la domnul Adrian Niculescu ce fel de școală are și la care e înscrisă fetița mea și mă bucur foarte mult la ceea ce am învățat. Eu nici pe jumătate nu am învățat ce am învățat într-o lună de zile. Dar eu, acum toate ambele școli care eu le-am făcut, una de 5 luni și una de 4 luni, la care eu nu mă pun nici la jumătate la față, la ceea ce am învățat eu în timp de o lună de zile. Cum să spun, s-a ridicat cam la cu totul ce se mai dă în afară de școală, care tu plătești școala, până nu mai atingi și profesoara cu câte ceva, nu îți mai dă ceva în plus, adică să te ajute. Unele fete care mai dă câte ceva, le trage de parte și mai spune. Am plus față de celelalte care nu dă. Dar aproximativ m-a produs 20 de milioane. Și așa se merită să dai o bandă, știi că înveți. Ai ce învăța și pleci cu piciorul drept, nu cu stângul, cum pornim noi acum, că dacă mă ducem într-un salon de coafură, plăciți că îmi zice și mai am întrebări cu multe chestii și de coloristică și de tunsuri și fel și fel de care eu nu prea le-am ales cu coloristica și noi am întrebat dacă putem face și astea, să putem învăța tot ce este într-o culoare sau cum să tăiem culorile. A zis că trebuie să facem separat o altă școală care trebuie să o plătim, că ei nu ne învață doar ce e strict necesar. Cum să spun, un permanent, un vopsit, cum se face o cărare la un vopsit, sau cum se împarte părul. Chestii din astea, așa, puțin. Dacă nu stai bine să fii atent, nici nu înțelegi absolut nimic. Cum ai venit, așa treci. Și asta se merită, cum să spun, să vii la o școală în care dai și nu știu cum să ajung să spun. Cât am dat, făceam de 2 ori și jumătate cursul ăsta, care l-a făcut fetița mea și eu. Acum ar trebui și eu să fac cursul la fetița mea, că eu m-am rugat de ea și în Sandra, dacă ei mă ieși pe mine să pot și eu acum măcar să vorbesc cu domnul Adrian. Și măi, tu mergi și vorbești și vezi când începi să știi și faci. Nu sunt bazată pe mine de ceea ce am învățat la școlile mele. Nu sunt bazată, sunt pur și simplu. Sincer. N-am cuvinte. Sincer, n-am cuvinte. Nu credeam că eu până să intru că pe scări, ea s-a zic, la stala ușă, nu, zice, tu intră înăuntru, că nu ce nimeni nimic. Eu am intrat cu o... Da, inima mai îndoită așa și zice, mami, stai, că o să vezi tu ce e Adrian, o să vezi mami cum vorbește cu noi, o să vezi și tu cum ne explică nouă. Și eu am rămas foarte pur și simplu, am rămas așa cum vorbeață, nu ca profesor elev, prieten. Să știi că dacă e prietenie între profesori și adică nu e distanța între profesor și elev, înveți mult mai multe. Dar dacă e răceala aia așa, sincer, mai bun. Nu știu, v-am spus, am învățat și îmi pare rău că m-am dus la școlile astea. De ce să le dau o notă? Le dau o notă maximă. Mai mult de 3 ori așa, pe cuvânt. Să nu mai să ducă oamenii acolo, mai bine să stea, să caute mult mai mult. O școală care se merită să înveți, că dai un ban, că ziua de astăzi cu greu. Mai găsești un ban să... E foarte muncit. Dacă muncești curat și să ajungi să te duci să dai atâția bani la o școală și să ieși pe porțile școlii, cum ar veni, am dat examen, am luat examene și am ieșit nemulțumit. Nu. Niciun caz. Nu zic, eu nu sunt mulțumită. Eu nu am curajul acum să mă duc să mă angajez cu 2 diplome. Eu nu am. Și eu mi-am spus, dacă vreți, eu am spus în față, nu, dacă vreți, fetița mea a găsit o școală pe net, ce-a căutat pe Google și zice, păi, dar unde este? Că ne-am vrea, dar nu știu cum să ajungem. Dacă tu vrei să... Da, zic, imediat, eu sunt fetița, vă dăm
fac înscrierile și nu dau. Când au zis fetele alea și păi, dar ce nu mi-ai spus, băi, eu de unde să știu așa ceva, că voi vreți? Zice, păi, zice, așa este, că noi când vedem ceva, ne arătăm că e bine. Dar uite că nu e bine, că ajungi să plătești un bani și nu faci nimic și pierzi. Că multe fete care au făcut cu mine și primul loc în școala, nici acum nu sunt angajate. Noi am fost 14. La ambele școli cam asta e media sau? Nu! Prima școală am fost 28. Și la ce să ne crede? Noi avem maxim 6 persoane în grupele. Și cam așa se desfășoară activitatea, cum ați văzut asta. Acum nu au mai venit fetele, că altele când au văzut că nu știe să ne credea, s-au făcut așa, chiar dacă pe jumătate din bani, n-au mai venit. Eu zic la multe fete care vor să ajungă în hârstile sau, mă rog, ce vor să ajungă în viață, să stea, să gândească foarte bine, să arunce cum am aruncat eu. Am dat și bani și am luat și piciuliță din aia așa de silicon. Ne-am învățat, într-adevăr. Ne-a arătat câteva astea pe, cum să zic, în spaniol. Dar nu au ieșit cum trebuie sau cum am văzut că ai arătat astăzi la fete, de se face și o se mai pierdută, o șuviță, dacă vrea să o șuvițeze, și fără staniol, ca să nu pare că dacă ții și mult staniol și nu te mai și mai greu, și să arde părul. Deci, practic, sistemul lor e învechit. E foarte învechit. Asta e foarte învechit. Chiar dacă e să mă duc să mă angajez acum la un salon de cartier, nici acolo mă primește. Ei cred că fac școlile astea să afle să iau un ban. Deci de cum să arăt la omul ăla să arăt? Am învățat, dar știu că am pentru ce. Cum ar veni un profesor care nu-și dă interesul de elevul pe care și învață și e plătit aiurea.